Salutare, man, mă numesc Teo și bine v-am regăsit la un episod din seria noastră de Lumea lui Teo. Vreau să vă spun câteva lucruri. Deci, 1. Am murit din nou și mi-am pierdut armura, că tot așa am stat AFK pe E, pe inventory și s-a făcut seară zi și gen când m-am dus, m-am uitat pe filmare unde am încheiat episodul și m-am dus, dar nu mai erau itemele și da, n-am ce să fac, asta e. Și episodul ăsta cred că o să mergem din nou la făcut ăsta, da, la făcut rost de iron și apoi ne vom apuca de casă. Sunt puțin răgușit, nu știu de ce sunt răgușit, poate pentru că am dormit cu aerul condiționat deschis, dar nu cred că e din cauza asta, mă rog. Și da, episodul ăsta tot așa, n-am despre ce să vorbesc, vom vorbi tot așa de... cum să zic eu... O să vorbim de server. Vorbim de server, da, de server vorbim. Serverul meu și al lui Dragoș, care se va deschide în curând, deocamdată în mentenanță. Eu și Dragoș îl configurăm. Nimeni altcineva nu-l configurează în afară de noi. Voi face și un tutorial de la un rand.bat care a fost făcut într-un script de un prieten și care e super șmecher. Dar aveți grijă că vă luați copyright dacă luați chestiile din el și ziceți că voi l-ați făcut, vă luați copyright. Da, mă rog. Am avertizat așa între abonați că așa n-am voie. Vă voi da și scriptul în descriere dacă mă lasă să-l dau. Nu e, încă o dată vă spun, nu este făcut de mine, este făcut de un prieten foarte bun pe nume Sound001. O să aveți link în descriere. Deocamdată de la script nu o să aveți link în descriere, fiindcă voi face un tutorial special pentru script în care o să las... Da, stați puțin. Da, nu am mâncare. Și că o să trebuiască să iau ironul ăsta și să mă duc sus. Încă mai știu câte bucăți îmi trebuie 33 de bucăți să mă fac full iron. Tot cu pantaloni și cu de-astea. Voi merge pur și simplu, nu voi mai alerga. Fuck. Bă, dar câți scheleti sunteți? Sunt pe 1.8, 1.8 Optifine, pentru că pe 1.9 toată lumea face serii pe 1.9 mai nou, 1.10, 1.9, așa. Toată lumea a făcut pe 1.8, dar am zis, chiar dacă nu să, bine, nu sunt chiar singurul, că acum în Minecraft nu prea mai face nimeni, mai fac puțin hărțile abonaților, fac foarte puțin chestii de astea. În schimb, și nu prea se mai fac minigame-uri multe, adică se fac minigame-uri. Dar mai nou acum se fac multe servere, se fac let's play-uri, mai mult nu se mai fac custom map-uri multe, se mai fac doar hărțile abonaților sau hărțile care sunt trimise de abonați. Și da, mă rog, hai, urcăm sus. O să încep să-mi iau damage. Bun, am reușit. Vino aici, oaie. Vino aici, oaie. Să-mi scrieți în comentarii dacă ați vrea să-mi dau game-ul Keep Inventory, pentru că eu chiar aș vrea, pentru că, na, am eu tot o problemă și gen eu după ce închei filmarea, eu rămân încă pe lume, chiar dacă nu mă joc off-camera, deci pur și simplu rămân pe lume și țin apăsat EU. Și, na, mi se vin niște mobi și mă omoară mereu, de fiecare dată aproape. Mergem prin copaci, alala.
Vă voi pune când vom avansa și harta la... Am făcut și un screenshot la coordonate. Bun, hai să punem la prăjit ironul. Să mergem să vedem dacă mai e vreo mină. Să găsim iron. Și să vedem dacă mai sunt oițe. Că avem nevoie de oițe să trăim. Sau de porci. Sau de orice ar fi carne. Sau putem să ne facem o fermă și să ne facem pâine. La asta chiar nu m-am gândit. Și putem să cultivăm și morcov, că avem un morcov. Numai că ăla trebuie băgat la seră în caz că calcă vreun monstru pe el. A, uite de-astea, floricele de-astea, galbene. Chiar le căutam. Mă rog. Nu voi mai merge cu sprintul pentru că nu vreau să îmi iau din hunger. Noi acum mergem la explorat. Încolo, în sus. Nu cred! Cât noroc! Spargem asta? Nu, le luăm pe astea mai întâi. O, câte ședăluri! GGS, trebuie să fac ăsta screenshot la coordonate. Ok, am luat și pânză. Easy peasy lemon squeezy. Oh yes! Am reușit să facem... Am găsit și de asta spawner de... în apropierea noastră. Și lol, dar eu chiar nu știam, pur și simplu m-am băgat acolo. Știți la ce mă gândeam eu acum? Că mulți o să scrie în comentarii, da mă, nu știai. Și atunci cum te-ai dus direct acolo? Cum așa? Așa, sigur l-ai pus din game mode. Nu l-am pus din game mode, nici nu știam că există. Chiar la asta mă gândeam că așa o să ziceți, o să zică majoritatea lumii. Cineva, și dacă auziți mașini pe stradă, am ușa de la balcon deschisă. Eu stau la casă, ca să știți. Dragoste stă la bloc și Sound nu știu unde stă, la casă sau la bloc. Asta chiar nu l-am întrebat. Și da, v-am zis că vreau să vorbesc. Cât de șmecher e asta! Asta e cascadă, mamă, cât de șmecher e chestia asta. Mă rog, am zis că vreau să vorbesc de server, că v-am spus că o să-mi fac eu cu Dragoș un server. Și da, el va cuprinde... Oh no, oh no, oh no, oh no. Nu mă bag. Nu mă bag, bye bye. Pa. O să mi se ducă și hangarul imediat. Mi s-a dus hangarul. Nu, slash game, rule, keep inventory true. Îmi cer scuze că mi-am dat găini. Îmi cer scuze că mi-am dat game rule keep inventory true. O să-l scot după episod, în caz că o să mor. Și da, o să-l scot după episod. Episodul ăsta o să fie mai lung. Puțin. Și oițe, ce faceți? V-am așteptat mâncărica și voi n-ați venit la mine. Sunteți rele. Sau nu spui că asta e altă ravină.
Ok, asta i-a murit. Și așa vreau să mor, deci... Că nu s-au făcut toate, lol. Facem mai întâi armură și apoi unelte, că unelte pot să fac și din... Bam, bam, bam. Și mai merge să-mi fac o sabie, un topor sau un pickaxe și atâta și o lopată. Deci hai să-mi fac o sabie. Oh, stai că nu mai am bețe. O sabie. Da, și hai să vă spun despre server. Serverul va fi hostat de firma de host Skycraft, care este deținută de Sound 001. Încă o dată vă spun, un foarte bun prieten. Apoi, serverul va cuprinde, se va numi Skycraft, pardon, se va numi Smartcraft sau gen smartcraft.skycraft.ro. Așa. Serverul va cuprinde minigame-urile acestea: Minecraft 1.8, Minecraft Survival, Survival 1.8, Survival 1.9, Sky PvP, deci Survival 1.8, Survival 1.9, Sky PvP, Faction, Sky Wars și 1 versus 1. Și atâta va cuprinde. Dacă în caz că o să ne mai mărim sloturile, adică vom mai plăti la host și să avem mai multe minigame-uri, că atâta putem să luăm 6 minigame-uri cu câți euro or fi, nu sunt chiar atât de mulți, mă rog. 6 minigame-uri putem, bungee cord, sloturi nelimitate. Chiar vă recomand firma Skycraft, o să aveți un link în descriere, dar deocamdată nu e deschis site-ul. Deci nu puteți încă intra pe el, că nu e deschis. 41 de bețe, wow! Adică în sensul că nu e deschis, n-a mai fost plătit DNS-ul sau nu știu ce chestie. Mi s-a părut acolo că văd. Stai că mai am de o lopată iron. Și așa trebuie să nivelez locul. Uitați și voi cum stă cu lopata în mână. Lol. Lol. Hai să ne facem casă. De asta vă zic că va fi un episod mai lung, pentru că ne apucăm de casă. Sapling, yes. Mie mi trebuie super multe saplinguri de astea de wood normal, că na, o să-mi fac casa doar din de-astea și îmi trebuie multe saplinguri să plantez înapoi, că după o să dispară acești copaci drăguți. După cum vedem, ne ducem să punem de mâncare. Oh my god, copyright! Uitați-vă și voi cu ce seamănă ăsta dacă te uiți de jos. Oh my god. Copyright instant.
Copyright conform. Mă rog, eu o să trebuiască să nivelez tot locul. Oh my god, toggle vandal. O să dau comenzi pentru că chiar mă enervează ploaia. Nu că e FPS-urile, că am 700 de frame-uri și nu știu de ce îmi scad FPS-urile. Pentru că ar trebui să am 1000. 1000. Măcar am 6, adică față de alții. Au început să se spawneze mobi, nu-i bine. Cine a tras cu valoare? Cu arc cu valoare. De ce ai tras cu arc cu valoare? Și nu voi pune un speed up, adică gen când sparg eu ăsta, pentru că vreau să fie un episod lung. Și mă voi duce să-mi iau alea. Banii, ho, banii. Nu știu de ce stau eu cu F3. Prăjesc toate astea pentru că îmi dau de astea în plus dacă le prăjesc. Adică îmi fac ăsta full din 3 de alea. Din 3 de astea, pardon. Îi da lume săptămâna viitoare. Astăzi e luni. 10 și 17 minute. Și duminică sau vineri, da, vineri iarăși plec la mătușa mea. Și nu o să pot să postez, din păcate. Cer scuze că episodul trecut am vorbit numai de verișoara mea, dar a trebuit și verișoara mea, adică gen, că a venit verișoara mea că trebuie să închid episodul imediat, e 17, e 16 și nu știu cât, și e că, pentru că, na. Și vreau să vă mai spun ceva. Ce i s-a întâmplat verișoarei mele cu telefonul, vă întrebați, cu telefonul ăla nu și l-a recuperat încă, în schimb și-a luat un nou telefon. Ea a zis că nu o să-i placă niciodată Samsung-urile cu sistemul de operare Android sau orice telefon cu sistem de operare Android. Și fii atent ce i s-a întâmplat. Fix sistem de operare Android. A primit un AllView care e super șmecher AllView. Și n-are de ales să facă cu altceva, adică n-are de ales să aibă alt telefon, mai bine are AllView ăla decât rahățelul ăla micuț care i l-am dat eu. Și acum o să stau într-un fel, nu o să vorbesc deloc, așa mă concentrez eu mai mult când sparg chestii în Minecraft. Deci nu o să vorbesc.
Aproape am terminat. Și a mai rămas grămada asta de... Uitați-vă și voi câte stacuri am. Nici nu cred că mai am loc în inventar de nimic. Mă duc să le depozitez în chest. Bam, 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 bam și bag tot în chest. De ce n-am nevoie? Bag eu în chest. Nu mai am loc? Nu mai am loc. Oh, no, fuck. Am direct prelucrat, n-am direct prelucrat. Bun, hai să facem chesturi multe. Bun. Punem chesturile. Bam, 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 bam. Bala, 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 portocală, portocală, bala. Deci ăsta îmi trebuie, ăsta îmi trebuie. Ăsta îmi trebuie și îmi trebuie și 3 de astea. 2, pardon. Și 3 de astea. Sau, da, 3. Bun. Și cam atât îmi trebuie. Bun, hai să mergem să facem alea. Oh, nu, trebuie să sparg și pe jos. Să pun dirt. Da, hai că pun dirt. Chiar dacă o să mai sparg o dată. Vom face un... După ce facem casa, vom face undeva pe un deal un turn de dirt. Da. Că nu avem de cobblestone. Aș face un turn super șmecher. Și un turn care e dincolo de nori. S-ar putea să facem seria asta și CMP. Adică gen să intre cineva cu Hamaki să mă ajute. Cum a făcut lectură de la A la Z. Știți și voi că a intrat Bercea, a intrat altă lume. A intrat multă lume pe ăla. A intrat și DJ-ul. Mă rog, hai să facem începutul de casă. Și apoi vom încheia și noi episodul. Mesaj pe Skype. Primesc mesaje pe Skype. Bun. Deci, va fi gen, voi mări și încolo off camera. 1, 2, 3, 4,
apoi din nou. 1, 2, 3, 4. Bun. Aici în colțuri va fi de la ridicat, adică va fi lemn. Și apoi va fi de aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Și aici va fi din nou. Bam, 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 bam. Și apoi bam, bam, bam. Bam. Numai că aici va trebui să fac. Și gen vine așa. Și va fi aici, voi face aici o terasă, adică cum ies din casă, va mai fi și aici o terasă, care va fi pe niște piloni și va sta așa, pe niște piloni. Ok, dormi, Dragoș. Am avut senzația că nu filmează. Deci m-am fi... Nu am nume de Skype care e. Ia, hai să vedem care e numele meu nou de Skype. Hero... Stați puțin. Bună, hai. Tot primesc mesaj de la Dragoș. Ok, hai că... Stați puțin să... Nu mai caut, mă rog. Hai că încheiem și noi aici episodul. Așa, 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 așa și așa. Și așa o să iasă la balcon. Mă rog, cam mult a fost cu acest episod. Nu uitați de like, subscribe și share și ne vom revedea data viitoare. Bye, bye!